Paștele. Ca o sărbătoare ținută la porunca lui Jehova Dumnezeu, a fost sărbătorită de către izraeliții conduși de Moise jos în țara Egiptului în veacul al XVI-lea înaintea erei noastre. Întâi născuți, atât ai oamenilor cât și ai animalelor din Egipt urmau să fie uciși de îngerul morții trimis de către Dumnezeu, astfel încât să înfrângă rezistența încăpățânată a lui Faraon față de cererea lui Jehova și izraeliții să fie lăsați liberi să iasă din Egipt. Pentru ca proprii lor copii întâi născuți, cât și animalele domestice să fie ocrotiți și apărați, izraeliților li se porunciseră să jertfească și să mănânce jertfa de Paște în ziua a 14-a lunii Abib sau Nisan. Este scris la Exod 12 cu 1-3. Jehova a vorbit lui Moise și lui Aron în țara Egiptului zicând: această lună va fi pentru voi începutul lunilor, ea va fi pentru voi cea dintâi luna anului. Vorbiți întregii adunări a lui Israel zicând: în ziua 10 a acestei luni, fiecare om să ia un miel de fiecare familie, un miel de fiecare casă. Să-l păstrați până în ziua 14-a lunii acesteia și toată adunarea lui Israel să-l junghie seara. Să ia din sângele lui și să ungă amândoi stâlpii, ușii, cât și pragul de sus al caselor unde îl vor mânca. Carnea să o mănânce chiar în noaptea aceea friptă la foc, și anume să o mănânce cu azimi și cu verdețuri amare. Această sărbătoare a fost celebrată de aceia care au format poporul ales al lui Dumnezeu până când, prin îngrijirea divină, a venit acela care avea să fie cu adevărat mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Așa ne este relatat la Ioan 1:29. Și chiar în aceea zi în care junghiau izraeliții mielul lor de Paște și îl mâncau împreună cu pâinea nedospită, în anul 33 după Hristos, mielul lui Dumnezeu avea să moară în aceea zi a jertfei de Paște pentru a putea activa ca adevăratul miel de Paște, al cărui sânge are valoarea suficientă spre a șterge păcatul tuturor acelora care cred și îl primesc pe el ca jertfa lor pentru păcat. Înțelegând și apreciind această favoare divină, noi, creștinii din aceste zile, ne punem firească întrebare. Oare noi, cei care dorim să împlinim cuvintele consemnate în Evrei capitolul 12 cu versetul 2, adică să privim țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Isus, vom mai sărbători Paștele? Pentru a putea găsi un răspuns satisfăcător, să observăm faptul că primii creștini nu au menționat Paștele sau Easter, cum este numit în engleză, deoarece, așa cum ne arată Biblia, n-a existat nicio astfel de celebrare ținută de ei. Da, într-adevăr. Dar cu toate acestea, după ce apostolii au adormit și oameni ambițioși din biserică au început să se bizuiască pe propria lor înțelegere, s-a născut o controversă. Și anume, creștinii să celebreze sau nu Paștele evreiesc. Astfel încât Iustin Martirul și Tertulian din secolele 2 și 3 au menționat o astfel de controversă. Unii au observat în mod religios Paștele evreiesc, în timp ce alții, precum Arius, a fost citat de către istoricul Moșeim după cum urmează: creștinii să nu țină niciun Paște, deoarece Pavel declară că Iisus Hristos, care a fost omorât pentru noi, să fie mielul nostru pascal. Și cu adevărat, apostolul Pavel la 1 Corinteni 5 cu versetul 7 ne spune următoarele: căci Hristos, Paștele noastre, a fost jertfit. Dar odată cu trecerea timpului, creștinii apostați care țineau Paștele au crescut la număr până când, prin secolul al IV-lea, ei au năpădit majoritatea adunărilor. Apoi a venit Constantin, abilul împărat religios și politic, care a luat acest creștinism apostat, l-a unit cu religiile păgâne din imperiul său și a format o religie de stat universală. Consiliul de la Nicea, din anul 325, anul Domnului, a fost cel care a fixat data acestei sărbători, când a declarat că
pretutindeni marea sărbătoare de Paște trebuia să fie observată în prima duminică după prima lună plină, după 21 martie. Așa s-a întâmplat că cei care se mărturiseau a fi creștini au început să sărbătorească Paștele, deși au existat multe controverse în rândurile lor până prin secolul al VI-lea sau al VII-lea. Haideți să analizăm în continuare cele mai reprezentative practici care însoțesc această sărbătoare pentru a le compara cu învățătura așternută în Sfintele Scripturi și apoi fiecare în parte să poată trage concluzia potrivită în funcție de conștiința sa.